Bună și bine v-am regăsit. Astăzi am revenit cu o citire minunată pentru voi. Cu siguranță v-ați pus de foarte multe ori întrebarea: care este destinul meu? Ce mă așteaptă în viață? Ce se va întâmpla în soarta mea? Și de aceea mă aflu eu aici să vă dau aceste răspunsuri. Ca să putem face acest lucru, am să vă rog să vă alegeți unul dintre aceste 3 pachete care sunt în fața voastră, sau varianta 1, varianta 2, varianta 3, după care vom vedea ce s-a întâmplat în soarta voastră, ce este și ce va fi. Iar din acest pachet auriu, la sfârșitul fiecarei citiri, vă voi oferi o surpriză, un mesaj special pentru voi. O ghidare, un semn, poate. Și haideți să începem cu varianta numărul 1. Și să vedem ce se întâmplă în viața voastră, care este destinul vostru, ce s-a întâmplat și ce va fi de acum încolo. Văd foarte multă speranță la unii dintre voi. Este foarte posibil în această viață să fie experimentat foarte multe lucruri grele, negative. Unii dintre voi poate ați trecut printr-o boală, poate ați trecut printr-o supărare foarte puternică. Poate vă doriți de mici copii să se întâmple ceva în viața voastră, ceva deosebit. Poate aveți o anumită călăuzire pe acest pământ. Haideți să vedem ce s-a întâmplat în destinul vostru. Văd o suferință încă de la naștere. Foarte posibil ca mama voastră să fi avut o sarcină foarte toxică, foarte grea. Ați venit foarte greu pe acest pământ și ați venit ca o minune. Copilăria a fost și cu bune și cu rele. Întotdeauna ați țintit sus, întotdeauna ați văzut lucrurile mult mai în detaliu decât oamenii din jurul vostru. Întotdeauna ați visat probabil să mergeți undeva departe, să ajungeți un om mare, să ajungeți cineva, să iubiți și să fiți iubiți. Ceea ce s-a și întâmplat în cazul unora dintre voi. Doar că la un moment dat, în tinerețe, poate unii dintre voi vă aflați încă în la această vârstă, da? Undeva între 18 și 25 de ani, ați trecut prin niște situații cărora nu le-ați găsit un răspuns, pe care nu le-ați înțeles. Ați fost la un moment dat dați la o parte de anumite persoane. În alte situații, orice ați fi încercat să faceți, nu vă ieșea nimic și nu înțelegeați de ce. Pentru că ați avut determinare, hotărâre, talent. Deci aveați tot ce era nevoie. De ce nu se întâmpla nimic? Întotdeauna ați văzut peste anumite situații, ceea ce v-a adus adeseori în puncte de stagnare. Dar lucrurile văd că s-au schimbat rapid în viața voastră. Se pare că unii dintre voi ați călătorit, poate unii dintre voi vă aflați încă în străinătate. Ați încercat să găsiți medii unde să lucrați mult cu oamenii, să ieșiți în evidență, sunteți persoane foarte vocale, vă place să ajutați foarte mult oamenii din jur, dar se pare că mulți dintre voi ați cam fost singuri până la 25 de ani sau nu ați avut o relație stabilă, deși sunteți și ați fost persoane foarte iubite. Da, pentru că mi apare o rană în suflet, ați avut încredere cu ușurință în oamenii din jur, chiar și la capitolul dragoste, ceea ce v-a creat multe răni de nevindecat, poate pentru unii dintre voi, și
Lucrul acesta nu a făcut altceva decât să vă întărească, să vă schimbați și să nu mai dați totul de la prima vedere. Ați început să fiți mult mai echilibrați, să analizați în detaliu toate situațiile, toate persoanele care intrau în viața voastră sau care intră în viața voastră, că deja ajungem în zona prezentului. Chiar și în dragoste văd că mulți dintre voi tot ați vrut să oferiți o șansă, tot ați vrut să vă împăcați cu cineva pe care ați iubit enorm de mult. Se pare că unii dintre voi abia de acum vă întâlniți marea dragoste. O dragoste pe care o meritați din plin pentru lucrurile pe care le-ați experimentat în trecut. Aceasta vine cu viteză în viața voastră și în momentul în care veți găsi această dragoste, văd că nu veți renunța niciodată la ea. Veți ține cu dinții de această poveste care va apărea în viața voastră. Și vă văd foarte fericiți. O să urmeze o perioadă în destinul vostru în care veți fi foarte mulțumiți, foarte satisfăcuți și împliniți și emoțional și financiar și profesional, pentru că nu ați dat înapoi când alții au făcut-o, pentru că nu ați renunțat când v-a fost mai greu și ați devenit persoane cu un caracter foarte puternic. Unii dintre voi aveți meserii foarte frumoase, meserii foarte grele, alții dintre voi sunteți foarte respectați în jurul vostru sau sunteți pe punctul de a deveni astfel de persoane. La un moment dat, în destinul vostru, vor apărea niște situații când va fi necesar să vă retrageți. Trebuie să fiți foarte precauți pe sănătate. Trebuie să fiți foarte atenți în momentul în care vreți să puneți un plan în aplicare, să ajutați pe cineva, să începeți o activitate, să vreți mai mult într-o poveste de dragoste. Pentru că întâmpinați, da, se pare că undeva după vârsta de 45-55 de ani la unii dintre voi, poate apărea o problemă de sănătate, niște discuții foarte grele cu familia, cu oamenii din jurul vostru, vă simțiți oarecum neînțeleși în anumite situații, dar va veni și un nou început în viața voastră. Chiar dacă întâmpinați pe parcursul vieții o problemă de sănătate care la prima vedere pare foarte delicată, să știți că o veți rezolva pentru că veți găsi cea mai bună abordare a acelei probleme, acel tratament foarte bun. Voi, cei care ați ales varianta 1, dintotdeauna ați fost persoane cu idei bune, cu planuri bune și sunteți în continuare, nu prea ați avut noroc în dragoste. V-a ieșit în mare cam tot ceea ce v-ați propus, dar ați avut un minus sau un gol în ceea ce privește partea emoțională și poate unii dintre voi ați experimentat o problemă de sănătate sau ați trecut printr-o problemă de sănătate sau v-ați născut persoane mai sensibile din punctul acesta de vedere. Pe viitor trebuie să aveți grijă cu oamenii cu care intrați în contact, pentru că nu toți sunt buni cu voi, fiecare își va urmări interesul, trăim niște vremuri grele, iar din punct de vedere emoțional, abia acum văd că abia de acum o să vă cunoașteți adevărata dragoste. Vreau și o surpriză pentru cei care au ales varianta 1, ce îi așteaptă în destin, de ce vor avea parte și îi vor bucura. Au căzut 2. Da, se pare că voi într-adevăr ați realizat ceva pe tot parcursul vieții voastre și sunteți mândri de acest lucru, dar tot vă uitați cu tristețe în trecut pentru că ați trecut prin foarte multe lucruri. Aveți susținere și veți avea susținere în continuare din partea persoanelor, veți deveni mai iubitori sau latura aceasta emoțională se va dezvolta foarte mult în viața voastră și puteți începe
o acțiune nouă. Poate fi vorba de o mutare în anumite situații, poate fi vorba de un nou job pe viitor, poate mutarea într-o altă țară, într-un alt oraș sau veți face ceva inedit. Asta este surpriză pentru voi și ajutorul va veni din partea unei femei, să știți. Mergem mai departe la cei dintre voi care v-ați ales varianta cu numărul 2. Ce a fost, ce este și ce va fi în destinul vostru. Ce a fost, ce este și ce va fi în destinul vostru. Aveți soarele. Străluciți. Foarte mulți dintre voi ați avut o viață fericită sau au fost multe momente în care v-ați bucurat. Copilăria a fost una foarte benefică pentru mulți dintre voi și de acolo v-ați creat un drum, v-ați creat un destin, o soartă. Ați trăit într-o familie fericită. Da, v-ați născut într-o familie în care lumea sau familia se susținea, se sprijinea reciproc. Era o familie unită, este o familie unită, poate aveți mai mulți frați, unii dintre voi. Nu v-a lipsit nimic și foarte curioși ați fost încă de mici copii. Ați vrut să ajungeți mari, să fiți bogați, să aveți un statut, să aveți o reputație și ați avut un exemplu foarte bun în familia voastră pe care l-ați și urmat unii dintre voi. În adolescență sau undeva până în 25 de ani v-ați și îndrăgostit și nu prea ați crezut în dragoste pentru că sentimentul nu prea a fost reciproc. Mulți dintre voi ați trăit cu sentimentul că nu veți fi iubiți niciodată de nimeni. Doar că lucrurile s-au schimbat brusc în momentul în care ați cunoscut o persoană care v-a schimbat această gândire și v-a iubit din prima secundă. Încă din tinerețe, unii dintre voi chiar ați făcut lucruri mărețe sau ați avut idei bune. Se pare că pentru unii dintre voi ați mărturisit cuiva la un moment dat o idee, un plan de viitor, iar acea persoană a pus în practică și voi v-ați simțit foarte dezamăgiți sau înșelați, trădați de viclenia acelei persoane. Și la voi apare o dragoste curată, o șansă unică în viață de a iubi și de a fi iubiți, o dragoste la prima vedere, fulgerătoare. Unii dintre voi deja au experimentat, alții ați experimentat-o deja, iar pentru alții dintre voi va urma această situație. Dar turnul aduce cumva o trezire, pentru că va fi o schimbare bruscă în care voi veți realiza că trebuie să tratați lucrurile cu mai multă maturitate, indiferent de vârsta pe care o aveți și să nu vă aruncați cu capul înainte în nicio situație. Dar aici mai vorbim și de faptul că în viața voastră ori ați trecut deja pentru o situație în care ați pierdut ceva, ați pierdut pe cineva, ceva a luat o întârsătură neașteptată în viața voastră și ați suferit, ați blamat, ați strigat în gura mare vis-a-vis de acea situație, doar că lucrurile s-au îmbunătățit radical. A lăsat loc pentru ceva stabil în viața voastră, poate unii dintre voi v-ați pierdut o casă și automat ați suferit, dar a apărut o ofertă sau o altă posibilitate sau poate ați moștenit o casă. Alții dintre voi ați terminat o relație pentru care ați suferit, pentru că șocul a fost foarte mare, dar de fapt v-ați întâlnit persoana care vă completează. Alții dintre voi poate ați fost dați afară sau ați dat faliment într-o afacere, dar lucrul ăsta a lăsat loc pentru un nou început foarte prosper. Iar aici se vede clar creșterea voastră, maturitatea voastră din toate punctele de vedere, pentru că aici trebuia să puneți mult mai mult accent și pe partea emoțională, să vă implicați și emoțional în anumite acțiuni. Veți întâmpina și momente de stagnare, momente în care veți fi dezorientați, în care simțiți că vă sacrificați foarte mult pentru tot ceea ce faceți, până în momentul în care veți găsi o soluție sau veți găsi o variantă, dar acest lucru se va întâmpla doar în momentul în care veți încerca să aveți o gândire diferită, o abordare diferită,
Vă văd cu succes foarte mare pe viitor dacă lucrați într-un mediu online, dacă lucrați cu oamenii, dacă lucrați într-o instituție unde există promovare, avansare sau dacă aveți o activitate pe cont propriu. Și în viața de zi cu zi vă văd persoane căutate, persoane apreciate, iubite. Numai că situația aceasta va ține, se pare, mult timp și automat veți atrage și anumite antipatii. Pot apărea niște discuții, niște conflicte pe viitor în destinul vostru, pot apărea niște schimbări bruște care nu vă încântă foarte tare, dar văd că voi veți lupta cu tot ceea ce vine, indiferent de domeniu, indiferent că vorbim de dragoste, sănătate, bani, muncă, examene și așa mai departe. Voi ieșiți triumfători, câștigați, aveți succes, aveți reușite pe toate planurile. Și vi se va face și o dreptate divină la momentul potrivit, pentru că voi ați venit cu o karmă pe acest pământ și undeva la mijlocul vieții voastre treceți printr-o cumpănă foarte mare, dar de acolo apare succesul. Acum, dacă vă întrebați care ar fi mijlocul vieții, gândiți-vă, dacă aveți 40 de ani, undeva la 20 s-a întâmplat ceva. Sau fiecare, unde simte sau unde rezonează că a avut această greutate, acest șoc al vieții. A rămas fără cineva drag, a rămas fără acoperiș, fără muncă, fără firmă, fără iubire, fără nimic. Voi, cei de la varianta numărul 2, întâmpinați sau aveți parte de multe evenimente din soartă, din destin. Pentru unii dintre voi încă nu s-a deschis acea cale care să vă aducă cel mai mare succes al vieții, acel câștig. Aveți o maturitate aparte, aveți idei strălucite, dar pe tot parcursul vieții voastre începeți lucruri noi, experimentați lucruri noi, încercați lucruri noi. Sunteți oameni inteligenți, aveți idei foarte bune și întotdeauna veți face astfel încât să vă meargă bine, indiferent de situație. Surpriza. În primul rând, vorbim despre o mutare importantă. Poate fi vorba de un succes extraordinar pe care vi-l doriți. Unii vă doriți acea familie tradițională, acea relație perfectă. O veți avea în această viață. Alții vă doriți casa voastră, alții vă doriți firma voastră, alții vă doriți să aveți parte de o siguranță financiară, de o reușită foarte mare. Veți trăi arcane majore. Clar, voi sunteți persoane care ați venit însemnate pe acest pământ, da? Destinul vostru este deja scris. Și văd succesul care va veni, o transformare prin care treceți și, într-adevăr, unii dintre voi ați trecut printr-o pierdere, o pierdere pe care nu ați putut vreodată să o recuperați cu absolut nimic. Deci ceea ce s-a întâmplat nu s-a putut da înapoi timpul sau ceva să se schimbe acolo. Și aveți o protecție foarte mare de sus, aveți un înger păzitor, dar unii dintre voi aveți mai mulți îngeri păzitori care vă sunt alături. Iar în alte situații văd o persoană dragă care vă este alături, care este decedată și o să vă ajute în planurile pe care le veți avea de acum încolo, indiferent de situație. Mutări, călătorii, schimbări importante în viața aceasta și multă protecție divină apare la voi. Haideți să vedem și varianta cu numărul 3. Pentru cei care v-ați ales varianta cu numărul 3, ce a fost, ce este și ce va fi în destinul vostru, care este drumul, parcursul vostru în viața aceasta, ce a fost, ce este și ce va fi. Sunteți foarte abătuți, iar pe unii dintre voi văd că treceți printr-o problemă de sănătate.
Ați fost persoane care, sau sunteți persoane un pic respinse de cei din jur, sau nimic nu prea v-a mers cum ar fi trebuit. Haideți să vedem. Aici văd o naștere prin cezariană. O naștere prin cezariană sau o naștere prematură în anumite situații. Ați avut o copilărie bogată, aș putea să spun. Poate unii dintre voi ați crescut doar cu mama sau doar cu tatăl. Sau poate ați fost crescuți de bunici. În alte situații ați fost adoptați, poate unii dintre voi. Asta văd, asta vă spun. Ați avut un frate sau o soră sau o aveți încă, dar de mici ați fost genul de persoane care să călătorească, să lupte. Ați luptat dintotdeauna pentru a câștiga ceva. Pe de altă parte vorbim și de mutări dese pe care le-ați avut poate unii dintre voi. Când ați fost tineri, sau poate sunteți unii dintre voi, da? Pentru că sunt mai multe categorii de vârstă. Eu vă zic parcursul. Ați fost puși în fața unei alegeri. Să vă mutați, să plecați la un drum lung, să renunțați la o persoană. Poate unii dintre voi ați trecut printr-un divorț sau prin divorțul părinților. A fost o situație care v-a tulburat. În alte situații, pe unii dintre voi, undeva în tinerețe, până în 25 de ani, vă văd cu niște probleme la ochi, poate purtați ochelari de mult timp. Ați oferit foarte multe lucruri și ați și primit, pentru că voi v-ați născut sub o stea norocoasă. Dar cu toate acestea, ați avut și momente în care ați chinuit foarte mult sau au fost anumite traume încă din copilărie, ceva care v-a marcat oarecum. Pe parcurs, văd că ați devenit oameni foarte buni, echilibrați, ați depus foarte mult efort pentru tot ceea ce aveți în momentul actual sau dacă încă vă doriți ceva și nu ați obținut, veți munci din greu, dar în urma eforturilor depuse de voi veți câștiga, veți ieși în câștig. Pentru că orice vis aveți, orice dorință aveți, vi se va îndeplini. Karma aici la voi, da. Este importantă, acțiune și consecință. Pe tot parcursul vieții voi sunteți marcați de aceste aspecte. Adică faceți o faptă bună, vi se întoarce înzecit, faceți o faptă rea, vi se întoarce înzecit. Și poate până într-un punct al vieții nu veți pune accent pe lucrurile acestea, iar la un moment dat începeți să le analizați, că într-adevăr ceva nu este în regulă. Veți trece la un moment dat printr-o întorsătură a vieții neașteptată, unde veți fi puși în fața unei situații în care va trebui să vă reanalizați toate acțiunile, toate activitățile, tot parcursul vieții până la o anumită vârstă. Mă repet, depinde de fiecare la ce vârstă vă aflați. Și voi aveți marcaje importante din soartă, din destin. Aveți arcane majore importante care aduce evoluția, lupta voastră pentru a obține ceva, faptul că sperați la lucruri mai bune în viața voastră și încercarea voastră de a nu vă crea o slăbiciune din cauza unor situații care nu au mers în viața voastră. Ați întâmpinat și o problemă de sănătate, unii dintre voi la un moment dat, dar a adus vindecarea acea problemă de sănătate sau a adus așa ca o noutate în viața voastră, o nouă deschidere către altceva. Ați atras și foarte multe antipatii și veți atrage în continuare foarte multe antipatii. Văd că lucrați la ceva cu spor. Unii dintre voi aveți o mare nevoie de dragoste pentru că lipsește sentimentul de iubire. Este foarte posibil, indiferent de vârsta pe care o aveți, să nu fie experimentat vreodată iubirea pură, iubirea curată, iubirea înaltă. Nu aveți cupe în soarta voastră.
Aveți marcaje importante, exact cum v-am zis, pe soartă, pe destin și pe karmă. Multe persoane care au încercat și vor încerca și pe viitor să vă pună foarte multe bețe în roate. Voi încercați să țineți oameni uniți, încercați să-i învățați, poate aveți o activitate în care ajutați oamenii să se regăsească, poate munciți foarte mult, poate ați pus accentul toată viața voastră pe carieră, pe muncă, pe bani și nu pe partea emoțională. Ați urmat un exemplu din familie. Pe viitor o să treceți prin niște situații mai instabile, din cauza că la un moment dat veți avea, cred că la voi, emoția, iubirea, este un dezavantaj, pentru că acest lucru vă creează o slăbiciune atât de mare încât nu mai vedeți lucrurile clar și aveți foarte multe lucruri de pierdut. Este și frica de abandon, frica de a rămâne, nu știu, de a nu suferi. Totdeauna veți căuta și pe viitor. Veți un parcurs greu. La un moment dat chiar vă văd că veți trece prin niște încercări destul de mari. La un moment dat nu veți avea pe nimeni în preajma voastră și atunci veți simți o greutate că eu am ajutat foarte mult la viața mea, eu am făcut, eu m-am implicat, de ce acum toată lumea s-a întors, de ce toată lumea nu vede ceea ce fac eu, de ce toate merg rău, pentru că veți avea o perioadă de genul acesta, dar aici vorbim despre judecata de apoi, exact cum v-am spus, mulți dintre voi care ați ales această variantă, aveți foarte multe lecții karmice, o încărcătură puternică cu care ați venit în această lume, în soartă și în destinul vostru. Ce surpriză vă așteaptă? Din nou mi se repetă această slăbiciune, această instabilitate, luptă, provocare. Sunteți sub cifra 5 unii dintre voi și ca să obțineți ceea ce vă doriți trebuie să munciți foarte mult și să fiți perseverenți. Poate aici vi se atrage atenția că ar trebui să puneți oarecum accent și pe partea emoțională, dar ați trecut printr-o suferință prea mare și de aici este frica voastră de a iubi. Nu zic că nu ați avut relații sau nu aveți, dar nu este acea iubire, acel ceva, acea intensitate în emoție. Surpriza vine și prin faptul că voi puteți scăpa de problemele pe care le veți întâmpina de acum încolo, pe sănătate, pe dragoste, pe lipsa de atenție din partea cuiva, pentru că aici oarecum unii dintre voi sunteți sensibili, poate ați trecut și printr-o pierdere, dar cu multă perseverență, cu mult devotament, veți depăși toate greutățile, pentru că asta vi se cere de sus și veți reuși, pentru că nu sunteți persoane care să vă dați bătuți cu ușurință. Oameni frumoși, cam acestea au fost mesajele pentru voi din soarta și destinul vostru. Eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături. Vă doresc o zi minunată în continuare și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!